24 de ore, că mergem să notăm cu rechinii și am făcut aproximativ 90 de kilometri în 6 ore. Nu servește deloc în restaurante pește. Și aici sunt aruncate chiar la marginea resortului. Și cam așa e cascada, este foarte rece apa, însă peisajul este foarte, foarte frumos. M-am lovit de pietre când am intrat. Salutare din Filipine! În sfârșit am ajuns aici după o călătorie destul de grea de aproximativ 24 de ore. Am plecat din Cluj cu Turkish Airlines, am ajuns în Istanbul, unde am avut o escală mică de vreo 4 ore, care s-a transformat într-una de vreo 6 ore, pentru că evident că am avut o întârziere, dar apoi am luat avionul către Manila, unde am făcut o scurtă oprire cu avionul, au coborât pasagerii care coborau în Manila, iar noi ne-am continuat drumul către Cebu. Ca să ne fie mai ușor, am stat o noapte în Cebu, a fost un hotel foarte interesant, pentru că la intrare aveau niște scanere exact ca la aeroport, unde ne-au scanat și bagajele și pe noi, hainele de pe noi, ceasurile și așa mai departe. Să începem turul. Baia echipată cu aproape tot ce ne trebuie. Arată destul de bine până aici. Chiar ok. Avem telefon și în baie, nici nu știi când te apucă urgență. Safe scria acolo la intrare că avem camere de supraveghere în cameră atunci când plecăm. Noi nu o să stăm decât în noaptea asta aici, dar e fain că se supraveghează videocamerele și cam asta e tot. De cum am ajuns ne-a lovit evident căldura și nu neapărat căldura asta, temperaturile foarte mari, cât umiditatea. Se simte foarte tare umiditatea din aer, dar cel puțin știi că ai ajuns pe o insulă exotică. De dimineață ne-am trezit, am mâncat un mic dejun la hotel, un mic dejun foarte variat, pentru că din fericire în Asia ai foarte multe opțiuni, și apoi am pornit la drum către o nouă destinație. Așadar, următoarele 2 zile ne le vom petrece în zona Oslo și stăm la un resort unde avem parte de ocean, de vreme bună, de o mulțime de activități la care abia aștept să vă iau cu noi, pentru că mergem să notăm cu rechinii și, în fine, avem foarte multe activități în zilele următoare. Sper eu să fie cu foarte multă mâncare bună, cu lucruri foarte amuzante de povestit și cred că este cel mai frumos mod de a-ți petrece sfârșitul de an la căldură. Drumul a fost destul de greu, am făcut aproximativ 6 ore cu un bus, dar ne-am bucurat foarte mult de peisajele din jur, de oameni, de locuri. Chiar mi se pare până acum Filipina o țară destul de interesantă. Nu este o țară a contrastelor, cum mă așteptam să fie, foarte multă sărăcie sau foarte multe clădiri înalte. Am făcut aproximativ 90 de kilometri în 6 ore. Suntem atât de obosiți și am venit la hotel și chiar dacă este 5 după amiaza, încă nu avem camerele gata. Mi se pare că ospitalitatea aici nu este chiar cea mai importantă, adică nu pun foarte mult preț pe serviciile acestea. La început ni s-au dat un rând de camere, după care a trebuit să ieșim și apoi ne-au făcut un alt check-in pe alte camere. E cumva puțin haos, dar sperăm să fie totul bine. Și cum am avut deja și prima experiență cu drumurile din Filipine, da, într-adevăr se merge extraordinar de greu. Nu înțeleg cum de se merge atât de greu, dar nu sunt semne de circulație. Foarte rar vezi indicatoare de limitare de viteză, dar mai mult în zona școlilor. În rest, nu prea sunt reguli, lumea nu prea semnalizează. Dar ce îmi place foarte, foarte mult este că nu se claxonează. Nu se claxonează în neștiri, așa ca în Thailanda, ca în Indonezia, lucru care este foarte, foarte bine. Acum o să mergem să ne cazăm, pentru că deja stau de vreo 2 ore pe aici, prin fața hotelului, și sper de data asta să fie cu noroc și mai imediat mergem la cină. Dar până atunci, haideți să vedem cum arată camera de hotel, că abia aștept. Până atunci, holul de intrare mi se pare că este foarte drăguț și este ornat așa de Crăciun. Foarte, foarte drăguțe sunt decorațiunile astea de Crăciun. Și să vedem camera de hotel. Avem 2 paturi twin? Avem 2 paturi, le apropiem noi cumva. Salut! Și hai să vedem și view-ul. Avem un view în curte, dar imediat ajungem la mare. E chiar drăguț. Chiar drăguț și privat. Și am văzut foarte, foarte mulți țânțari. Am auzit că sunt țânțari peste tot.
Sperăm să nu fie cazul. Avem televizor. Nu o să avem nevoie. Dulap, seif și baia. Baie absolut normală, cu duș, cu vedere în cameră și cam asta este turul camerei. Măcar nu este frig. Nu avem aer condiționat aici, cred, ba da, avem. Nu este pornit, dar aseară când am ajuns în Sibiu am înghețat de frig. Deci a fost... toată lumea s-a plâns astăzi de frig și de faptul că te congelezi în camere și în mașini și în taxi, în aeroport, peste tot este aerul condiționat la maxim sau la minim. Am ieșit până la urmă să mâncăm la resort, nu am mai ieșit nicăieri, oricum este cam întuneric și nu avem foarte multe opțiuni, dar de curiozitate, zicea Ionuț mai devreme, să ne uităm puțin peste prețuri. Ne-a ajuns și mâncarea din puținele opțiuni din meniu. Cred că erau doar 15 palate pe care le putem comanda în meniu. Eu am comandat fried chicken și am primit 3 pulpe prăjite cu orez și 2 pachetele de primăvară. Și Ramona are ceva porc sisic care miroase foarte bine, dar nu știu cum e la gust. Ca și preț, 8 euro a fost fiecare farfurie. Cred că ăsta e preț de resort, nu-mi dau seama. O bere și un cocos, iar porcul meu este ceva tradițional din câte am înțeles, dar arată și are gustul a porc cu grăsime, un fel de jumări și văd că are suficient de mult ulei. La gust este bun, dar un pic cam gras. Asta bună! Ce am observat în Filipine, mă așteptam să se mănânce cu bețișoarele, dar nicăieri nu am fost serviți cu bețișoare, nici la micul dejun, nici la prânz, nici la cină. Deci e posibil ca în Filipine să nu se folosească bețișoarele așa de des. Chiar am încercat să îmi placă mâncarea asta, dar e mult prea usuroasă și nu prea pot să concep să mănânc grăsime, porc cu grăsime multă, ulei, cu orez. Așadar am împărțit pachetele de primăvară împreună și am mâncat niște orez și sperăm să găsim mâine ceva mai, nu știu, cu pește, cu fructe de mare. Zicea și Ionuț mai devreme că e foarte interesant cum o țară care este exact la malul oceanului, la malul mării, nu servește deloc în restaurante pește, adică tot ce avea un meniu legat de pește erau cu niște fructe de mare, niște shrimp și nici aceea nu îi fac. Așadar sperăm că o să găsim ceva mai pe bază de pește zilele următoare. Am făcut un pic de risipă astăzi. Gata și cina, dar mergem la somn, pentru că mâine dimineață plecăm la ora 7. Nu vă spunem unde. Dar încă un lucru, să vă arăt cât de drăguță e, cât de drăguț e hall-ul ăsta din hotel. Mi se pare așa de curat și arată atât de bine și cu hall-ul ăsta atât de larg. Camerele nu sunt foarte noi, dar oricum arată și ele bine. Foarte bună! Bună dimineața! Ne-am trezit deja, am făcut ochi. Și în jumătate de oră plecăm spre un loc foarte drăguț. O să mergem să notăm cu rechinul balenă. E un loc foarte popular aici în Cebu și de fapt când cauți pe internet nu știu, diving with sharks, îți arată primul loc aici în Oslo, în Filipine. Și mai întâi am zis să coborăm la micul dejun, dar cumva nu am reușit să intrăm pentru că ne-am pus să comandăm micul dejun și o să fie gata în 30-40 de minute. Până atunci sperăm să prindem turul care pleacă la 8:30 și este 8. Nu știu, ori renunțăm la micul dejun, ori ne mai așteaptă 5 minute. Dar am vrut să vin să vă arăt și dimineața cum arată marea în spatele meu și ce frumoasă este ieșirea asta din resort. Arată totul atât de frumos. Cât de frumos și exotic arată. Și chiar aseară ziceam la pietrele astea cât sunt de albe, foarte interesante.
Așa arată resortul. Sunt camere și direct cu view la mare și ies aici în fața piscinei. Am stat și noi seara la piscină, a fost foarte cald. Iar noi avem view la grădină. E foarte frumos și aici, doar că aici am avut camere prima dată, doar că sunt foarte, foarte mulți țânțari. Toată lumea s-a plâns și și-au schimbat camerele. Doar că aici nu ai intimitate absolut deloc. În timp ce în spate este un pic mai bine. Aseară ziceam că este mult prea departe locația asta față de Sibiu, pentru că am mers 6 ore și ceva. Dar astăzi ne-am dat seama că este mult mai bine că suntem cazați aici, pentru că suntem mai aproape de cascadă și de acest loc unde se notă cu rechinii. Deci este, până la urmă este bine, ne-am mai liniștit puțin. Abia așteptăm să mergem la micul dejun, opțiunile nu sunt deloc variate, dar sper să ne descurcăm, mâncăm ceva și plecăm. Bună dimineața! Bună dimineața! Cum ai dormit? Bine, agitat puțin. Da. Dormit, trezit, cam asta a fost scenariul somnului. Prima noapte când am ajuns în Filipine am dormit foarte bine, plin de somn lung, de seară până dimineață. Și a spus cuvântul. Exact. Dar astăzi, seara a fost mult mai greu și aici umiditatea este și mai mare. A fost foarte cald, la un moment dat m-am trezit să-mi pun spray în nas, să-mi pot desfunda nasul, să pot respira. Simțeam pur și simplu că mă sufoc. Și evident aerul condiționat merge, vine direct pe tine. Sper să nu răcim iarăși cum am pățit în Corfu, pentru că mai avem încă 2 săptămâni și ceva de stat. Și nu, să ne fie tare bine. Eu deja plecat la nucile de cocos. Arată mult mai bine ca aia de seară. Apropo de nucile de cocos, aseară am mâncat pentru prima dată nucă de cocos. După ce am băut apa, le-am cerut la bar să le spargă și am putut apoi să mănânc interiorul. Și nu știu dacă am fost impresionată sau nu, cred că a fost mai mult o experiență interesantă. Avea gust a nucile noastre verzi. Păi așa am nimerit, dar a fost bună. Holy. Wow. No, asta nu e bine. Nu e bine deloc. Și aici sunt aruncate chiar la marginea resortului. Oh, nu e bine. Dacă când crește apa de aici, tot intră în mare. Oh. Cam urât. Și miroase urât aici. Cred că nu este doar nucă de cocos ce se aruncă. Ce păcat. Am văzut foarte, foarte mult gunoi în Filipine. Aruncat și la marginea drumului, pe stradă, tot felul de șanțuri. Asta nu prea ne place. Și așa arată micul dejun, cel la care am avut acces. Este un mic dejun american cu ochiuri, cârnați, pâine prăjită toast și 2 felii de bacon, care nu dau seama exact ce fel de bacon este. Asta sper să fie bună. Cafea avem doar 3 în 1, așa că astăzi dăm skip. Breakfast. Ia zi. Completarea la micul dejun. Mango uscat. Nu este cel mai bun mic dejun pe care l-am mâncat. Asta ca să fiu drăguț. Sunt doar de 3 feluri de mâncare din care poți alege. Similar ca la cină. Și n-am văzut, era ceva local? Nu știu dacă era ceva local. Erau American pancakes, sausages, ouă și ceva pâine prăjită, care se prea... Va fi vrut a fi pâine prăjită, dar nu. Deci, mango, treaba. Am avut de ieri o pungă de mango uscat, deshidratat, și am mâncat din el într-una și când ai foame mai bun pe drum. Ce mai avem? Asta este vanul cu care vom merge. Ne așteaptă deja șoferul. Trebuie să vină și ceilalți și pornim imediat.
Și după acest mic dejun, care chiar a fost ceva, nu ne-a plăcut absolut deloc, sinceră să fiu, suntem cam înfometați. Nici ieri nu am avut ce mânca, nu am putut mânca de fapt, aparent nici astăzi, dar sper să se remedieze problema asta cât de rapid pentru că o să ne uscăm. Spuneam mai devreme că Oslob este primul loc din lume pe care îl găsești pentru a nota cu această specie de rechin, însă nu este adevărat. Un alt loc, la fel de celebru, este Marea Barieră de Coral din Australia și sper să ajungem și acolo. Chiar acum ne îndreptăm spre Tanavan, un sat care se află la aproximativ 10 km de Oslob, durează cam 30 de minute întregul drum și mai profităm să admirăm viața rurală din Filipine. Zona în care ne aflăm acum întruchipează foarte bine ruralul pe care mi-l imaginam eu în Filipine. Toată activitatea pe care o să o facem astăzi de obicei durează, sau mă rog, începe foarte devreme, între 6 dimineața și 12 după amiaza și este recomandat să ajungem mai devreme ca să evităm aglomerația și căldura. E ceva lume la rechini. Ajungem într-un final și luăm la noi doar lucrurile cu care mergem pe barcă, ochelarii de not neapărat, papucii de apă și GoPro-ul. După cum vedeți, de aici se pot închiria și echipamentele pentru scufundări, vedem aici buteliile de oxigen. Prima oprire este în locul de unde se închiriază barca și echipamentul pentru a merge în larg la rechini. Bine, larg este mult spus, mergem undeva la vreo 80-100 de metri și acolo se întâmplă toată treaba asta cu notatul cu rechinii balenă. Într-o barcă încap cam 12 oameni și treaba se întâmplă cam așa. La sosire vei primi o scurtă instruire privind regulile de interacțiune cu rechinii balenă, după aceea vei fi condus cu o barcă mică, outrigger se numește, cam până în zona unde rechinii balenă se adună, iar timpul efectiv în apă este de 30 de minute. Cineva dintr-o barcă mai specială și micuță ca dimensiuni aruncă un soi de pește micuț, creveți, probabil ceva aromatizat, cu ceva la care rechinul balenă nu se poate abține, iar rechinii se plimbă după omul cu creveți, omul se plimbă printre bărcile cu turiști, iar turiștii se plimbă după rechini. Știu că acum sună foarte turistic, dar vă imaginați că altfel nu ar putea să fie atunci când înnoți cu rechinii. Să vă spun un pic și despre prețuri, dacă toți suntem aici, avem două prețuri. Dacă vrei să înnoți și cobori la rechin, plătești undeva la vreo $18, iar dacă preferi să stai în barcă și doar să privești, plătești aproximativ $9. Totul se întâmplă foarte repede, acum îi vezi, acum nu îi vezi, apa este foarte sărată și nu prea te lasă să te scufunzi pentru mult timp. Rechinul în sine, ce să vă spun, este imens. La un moment dat i-am văzut dorsala și am zis, hei, uite că a venit, dar era la o distanță de vreo 3 metri. M-am scufundat și când sunt la vreo 20 de centimetri sub apă, îl văd lipit de mine, lipit complet de mine. Nu că m-am speriat, eu m-am panicat, sunt absolut giganți. Rechinul balenă este cel mai mare pește din lume, dar este complet inofensiv pentru oameni, sau cel puțin așa vrem noi să credem. Este un rechin filtrator care se hrănește cu plancton, mici pești și crustacee și poate ajunge până la lungimi de 18 metri și cântări peste 20 de tone. Nouă ne-a plăcut întreaga experiență, a fost total inedită și sperăm să o repetăm curând și în Australia. Deci acolo este locul unde sunt rechinii și sunt bărci cu unul sau doi oameni care merg să-i hrănească, ca să-i țină acolo, cât fac turiștii baie cu ei, cât fac poze și apoi fiecare barcă ajunge din nou la mal. După cum vedeți, te camuzi când intri în barcă. De asta nu prea ai voie să-ți aduci multe lucruri. Să vedem cum scăpăm noi cu camera pe barcă.
Un alt loc unde mergem astăzi este la cascada Tumalog și sunt acum cu șoferul meu. Am avut foarte mult de mers, am și ajuns și ne așteaptă o apă superbă, abia aștept să vă arăt. Vai, ce frumos arată! Superb! M-am lovit de pietre când am intrat pe Și cum am zis și de azi dimineața, am ajuns la cascada Tumalog. Arată foarte, foarte frumos. Am ajuns aici. A fost la 5 minute de locul unde am notat cu rechinii. Arată foarte drăguț. E destul de amenajată zona. Avem și toalete în partea aceea. Și cam așa e cascada. Este foarte rece apa, însă peisajul este foarte, foarte frumos. Și încheiem ziua de astăzi cu o vizită la insula Sumilon. Avem aici o plajă unde putem sta liniștiți, dar insula aparține resortului Sumilon și este foarte, foarte frumoasă, însă noi nu avem acces pentru că nu suntem cazați acolo. Aici însă am găsit cea mai frumoasă viață marină pe care am văzut-o în Filipine până acum. Cam asta am făcut până acum în Filipine, au trecut deja 3 zile de când suntem aici și se pare că suntem surprinși la fiecare pas. Și pentru că nu ne place și nu prea avem opțiuni de mâncare la resortul nostru, am oprit la piață să luăm niște fructe și vă las cu aceste imagini dintr-o piață animată dintr-un sat din Oslo. Vreau să vă spun că mangoul pe care l-am mâncat până acum în Filipine arată atât de frumos, este galben, este super zemos și este cel mai bun mango pe care l-am mâncat în toată viața mea. Pe data viitoare... Deja suntem în ultima zi în Oslo, este a 3-a zi în Filipine sau a 4-a, nici nu le mai țin numărul, am impresia că au trecut, nu știu, 2 săptămâni de când suntem aici, pentru că am avut atât de multe activități. Însă acum ne îndreptăm spre o activitate foarte interesantă, mergem la un canion și o să-l parcurgem pe jos, sărind prin apă cu tiroliana și o să mai avem câteva activități pe lângă. Noi deocamdată ne-am trezit, am luat un mic dejun care nu ne-a plăcut aproape deloc, dar sperăm de mâine să avem puțin mai mult noroc. Până acum Filipine nu prea ne-a surprins culinar, nu ne-a plăcut micul dejun deloc, nu ne-au plăcut nici cinele pe care le-am avut, aseară nu am avut ce mânca, pentru că deja rămăseseră fără porc, fără creveți, fără pui, deci efectiv nu mai aveam ce mânca, doar niște nachos. Am ales să mâncăm 2 mango pe care am cumpărat din piață și cam asta a fost. Vremea astăzi, în schimb, nu este atât de însorită ca ieri, este destul de înorat, cred că se vede și în spatele meu, dar sper să putem face activitatea asta fără să murim de frig, pentru că o să fie și în o pădure pe lângă, deci va fi cu siguranță temperatura mult mai scăzută. De seară o să ajungem în Cebu iarăși, ne cazăm la același hotel și apoi mâine dimineață plecăm spre o nouă destinație. Vom lua avionul de data asta, o să avem o cursă internă pe care sper să o depășim cu bine. O ultimă cafea la malul mării, în Oslo. Și fără să mai pierdem vremea, facem un outfit check înainte de a porni către activitatea noastră de canyoneering, iar ce vedeți în spatele nostru sunt imagini de la cascada Cavasan, care este în defileul Cavasan, locul unde se începe traversarea canionului. Dacă mergeți în Filipine și mai exact în zona Cebu, să puneți această activitate pe bucket list-ul vostru, pentru că este o activitate de aventură extremă, destul de unicată. Activitatea a început oficial pentru turiști în jurul anului 2010, iar popularitatea a crescut evident rapid după promovarea pe rețele
rețelele de socializare și în ghidurile de călătorie, iar acum este una dintre cele mai populare atracții din Sibiu. Prima oprire este în orașul Badian, unde o să întâlniți ghizi și echipa de organizare. Majoritatea turiștilor aleg pachete de tururi care includ transport, ghizi, echipament, zipline și taxele de acces. Fiecare participant sau cuplu, cum a fost cazul nostru, este asignat unui ghid local experimentat, iar acesta îți va oferi suport, instrucțiuni de siguranță pe toată durata traseului. Primești evident vestă de salvare și cască și toată lumea este obligată să le poarte până la final, indiferent cât de aventuros este. Eu, spre exemplu, nu fac sărituri în apă și nu știu să not foarte bine. Întregul traseu durează între 3 și 5 ore în funcție de ritmul grupului, iar plățile se fac separat în funcție de pachetul ales. Welcome to Balian Caninaring Adventure. You are now in Barangay Solsogan, Balian, the starting point of your caninaring activity. And expect 3 to 4 hours of trekking, jumping off cliffs, swimming, sliding on rocks, scrambling of our breathtaking canyons. So from here, you will walk going to the first jump. După ce primim instrucțiunile de la echipa de organizare, ni se asignează un ghid, pentru că eu și Ionuț am fost mereu împreună și am început să facem canyoneering-ul Cavasan. Primul lucru cu care am început a fost zipline-ul. Este destul de spectaculos, care ne duce direct în zona de canyoneering. Este prima dată pentru mine când fac așa ceva, nu m-am mai dat nici pe tiroliană, deci pentru mine a fost un mod plin de adrenalină de a începe ziua, însă recunosc că mi-a plăcut foarte mult. Oh, Mobi! Oricum sari eu primul peste tot și să lângă tine. Come on, Jimmy. Man? De aici trebuie să coborâm până ajungem la apă, iar ghidul nostru ne filmează într-una. Este foarte simpatic și ne încurajează mereu, mă rog, mai mult pe mine, dar vă spun sincer că i-am zis că nu știu să not și săracul s-a panicat, apoi am zis că am glumit ca să pot face activitatea mai departe, dar când mi-am dat seama că el s-a panicat, m-am panicat și eu și mai tare. Mi-a fost frică să nu mă mai lase să fac activitatea și să vă spun că apa este de un albastru superb, mult mai frumos arată în realitate. Eu aici am filmat cu GoPro-ul și nu se vede atât de frumos, dar vă spun, realitatea este complet spectaculoasă. Am început cu o săritură de la 3 metri, nu vă imaginați ce a fost în sufletul meu, dar Ionuț m-a așteptat jos și a fost chiar distractiv până la urmă. Apoi au continuat o mulțime de lucruri. Am alunecat pe stânci, trebuia să coborâm ca pe niște topogane naturale, am trecut în not, am mers printre stânci și am făcut mai multe sărituri în apă, de la 1 metru până la 12-15 metri, cu mențiunea că săriturile mai înalte sunt opționale. Nu și pentru Ionuț, evident, care le-a făcut pe toate. Okay, ready? 1, 2, 3, jump! 2, 3, jump! Hey, Sarah, we're gonna go. Okay. Sir? After ready, fish. Yeah, mini fish, small fish. You jump? You like to jump? Come here, come here. Woo! 1, 2, 3, jump! Slowly, slowly. One, two, three, jump!
2, 3, jump! Ready? 1, 2, 3, go! Nice one! Traseul duce la impresionanta cascadă Cavasan, unde poți să te relaxezi și să te bucuri de peisajul de poveste, dar să și marchezi finalul canionului. Și cam acestea au fost zilele noastre petrecute în arhipelagul Visayas, pe insula Cebu, și ne auzim peste câteva zile de pe o insulă la fel de spectaculoasă.